Salutare toată lumea, numele meu este Adrian și bine v-am găsit la primul video de pe acest canal. Astăzi, primul video, m-am gândit să fac ceva mai special. O să vă învăț cum să luați aplicații de pe magazin Play care sunt cu bani și să le luați fără să mai dați bani pe ele. Deci, nu uitați să apăsați butonul de like. Abonați-vă dacă sunteți noi. De fapt, nici n-am niciun abonat, așa că nu vă abonați-vă toți care vedeți acest videoclip. Este un fel de hack la magazin Play, dar nu chiar așa. Da. Este un fel de hack la magazin Play, dar nu este hack, cum se spune, da? Deci, nu o să mai lungim cu vorba și să începem. Intrați pe Google și scrieți așa: A-P-P-V-N A-P-V-N A-P-P-V-N. Și dăm pe primul. Cred că este primul. Pe Chrome. Și dați download APK. Le așteptați să se downloadeze. O să pun pe pauză până se va instala. Deci, s-a instalat APK-ul. Intrăm în descărcări. Ba nu, prima dată. Intrăm în setări. În setările telefon. Și ne ducem la securitate și bifăm surse necunoscute. Apoi mergem în descărcări și descărcăm APK-ul. Eu spun de pauză până se instalează. Deci, după mult timp, oameni buni, s-a instalat APK-ul. Acum, ce avem de făcut este să intrăm, să avem o conexiune wireless. Normal, că intrăm în magazin Play, oameni. Dar chiar și merge și cu date mobile. Deci nu e așa. Și scriem aici la... Nu scriem nimic. Așa, scriem la topuri. Topul jocurilor. Top vânzări jocuri. Și... True Skate. Da, 9 dolari. 9 roni. 9 dolari. Dăm mai jos. Deci fiți foarte atenți. Deci așa vă arată. 9,99 roni. Da? Dacă dăm, ne spune să adăugăm. Acceptați? Și ne spune să adăugăm un card de debit. Continuați metoda de plată. Da? Dați mai jos. Și dați la trimiteți. Dați la, apoi apăsați pe APK-ul. Cum așteptați puțin, pentru că o să intre în APK-ul. Și uităm să se încarce până găsește fișierul acela. Și vedeți tot cu mod, money și un unlock. Și dăm pe tai. Dong. Trebuie să-mi dau neapărat în română. În română, în engleză. Și aici apăsăm pe el. Ca să dăm în engleză, trebuie să apăsăm acolo pe el. Pe
Petrushki, da? Cine da pe pagină, da. Adică ca să-i dăm pe ele 3 liniuțe așa și dăm la setări aici unde se vede setările astea, da? Că ai dat. Și dăm aici. A treia, da? Și dăm English. Vedem? Download sorted. Wow, wow. A apărut și Shadow Fight 3, frate. Shadow Fight 3. OMG. Și acum putem să instalez Truskate. Eu să pun pe pauză. Din nou. Deci stai instalat și vă dau automat aici. Wow. Dați înainte și instalați. Și acum așteptați. Nu se pun pe pauză. La acest videoclip vreau să mai lăsați în comentarii ce să fac, adică ce să postez. Am deja mi-am venit deja o idee pentru episodul următor. Da? Așa. Dar jocuri, vorbesc de jocuri, tutoriale, știu și eu ce să fac, așa. Dar jocuri. Să spuneți, să-mi recomandați niște jocuri. Ok, văd că se lungește cam mult instalarea asta. Și ca să nu vă las așa să așteptați, mai bine pun pe pauză. Și nu o să mai trebuiască să așteptați voi, o să trebuiască să aștept eu! Oameni buni! S-a instalat după, cred că vreo 2 minute. La voi n-a fost nicio treabă, voi n-ați făcut nimica. Eu am așteptat. Dăm pe Truskate, apăsăm pe el. Și vedeți că puneți de Truskate. Da, se conectează la jocul Google Play. Ok. Haide mai repede! Truskate. Că mi-ai zis că e Truskate, nu știam. Ei, nu știam în play. Hop. Da, skip tutorial. Oh, ce fain e.
Opa! Ok. Bun. Bagă pe om. Ok, deci aici ar fi încheiat și primul episod de pe acest canal. Nu uitați să dați like, share și să vă abonați. Linkul de la care am descărcat eu AppVN o să aveți în descriere. Așa că puteți intra acolo și puteți să apăsați pe el să descărcați AppVN, ca să nu vă mai bateți capul voi. Nu-i bate eu atât, nu contează. Bun, vom încheia aici episodul pe data viitoare. Pa, pa!